Este ora 18. Bun găsit la știri! Studenții Facultății de Drept și Științe Administrative au fost invitați de către polițiști la o activitate informativ-preventivă diferită. Oamenii legii din cadrul compartimentului știri. Studenții Facultății de Drept și Științe Administrative. Bun găsit la știri! Studenții Facultății de Drept și Științe Administrative. Bun găsit la știri! Începând cu 5 iunie, timp de 7 zile, polițiștii rutieri din cadrul Inspectoratului Județean găsit la știri. Oamenii legii din cadrul formațiunii rutiere Găiești au oprit pentru control pe drumul național 7 în localitatea Crângurile, o aușe după 1989, garaj. Iar ca experiența ta să fie... MTI-FM este alături de tine oricând, oriunde. Așa cum îți place. Here we go! Este ora 18. Bun găsit la știri! Studenții Facultății de Drept și Științe Administrative.